Am să vă spun o poveste. În urmă cu 10 ani, eram în clasa a 12-a. Știam că o să dau la teatru, doar că nu văzusem niciodată București. Așa că m-am hotărât să vin să văd ce e în București. Din gara am luat autobuzul 85 și când m-am săturat de mers în autobuz, am coborât. Întâmplător sau nu, când m-am dat jos din autobuz, în fața mea scria mare Teatru Elisabeta. Și atunci m-am gândit, ia uite dom'le, ce întâmplare, am coborât fix în fața unui teatru. La 3 ani distanță am ajuns ca student actor să joc pe scena acestui teatru. Așadar, Teatrul Elisabeta pentru mine a fost un fel de casă, a fost locul ce mi-a oferit cu mare încredere și cu mare grijă șansa de a fi actor, iar aici, pe această scenă, am trăit cele mai frumoase momente din profesia mea de actor de până acum. Și aș putea spune că este o parte din destinul meu. Spectacol, bucurie împreună. Anul trecut, de ziua mea, am jucat spectacolul Capcană pentru un bărbat căsătorit, iar la final publicul mi-a cântat la mulți ani și a fost un moment emoționant. Sunt multe astfel de momente. Aș spune totuși că la fiecare spectacol Puricele în ureche, sau aproape fiecare spectacol, în actul 3, intrarea lui Poș reprezintă un moment în care e greu să nu râzi și aici nu mă refer la spectatori. Îi doresc Teatrului Elisabeta ca în următorii 10 ani să ajungă la fel de mult la sufletele spectatorilor, așa cum a ajuns și în acești 10 ani de existență. Publicului îi doresc ca în sala acestui teatru să-și găsească și în următorii 10 ani, ca și până acum, locul unde se pot detașa de toate problemele cotidiene, de toate grijile vieții, unde se pot simți bine și unde pot serba viața prin râs.